Domnule primar, un nou mandat, sunteți practic vechiul și nou primar. Cum a fost această lună, cum a fost astăzi? Nu a fost o lună ușoară, spuneam că a fost o lună foarte, foarte grea pentru că a fost atipică față de campaniile anterioare. Datorită faptului că suntem în pandemie, am fost nevoit să abordăm și campania electorală ținând cont de pandemia care ne-a schimbat viața, viața tuturor, pe linie instituțională, profesională, familială, relațională, interumană. Și a fost nevoie, sigur, de o abordare diferită. Am interacționat cu persoanele, cu fiecare în parte, ne-am făcut întâlniri cu mai multe persoane, dar datorită de faptul că 4 ani de zile am fost aproape de degen, le-am cules problemele. Am încercat din suflet să le rezolv. Acest lucru s-a simțit în campanie. Întotdeauna a fost bine primit, lumea mi-a dat încrederea necesară și chiar am crezut că voi câștiga și acest mandat. Sigur, nu anticipam scor, dar știam că numai discuțiilor cu oamenii erau mulțumiți de activitatea mea și lucrul ăsta m-a bucurat foarte, foarte mult. Le mulțumesc încă o dată tuturor care au avut încredere în mine. E sigur că voi face tot ce depinde de mine, așa fel încât încrederea lor să fie, încrederea lor să răspund cu tot ce doresc ei din partea unui primar care va face tot ce depinde de el să pună proiectele în practică pe toate linii de dezvoltare, pe linii de infrastructură, pe linii de învățământ, pe linii de sănătate, pe linii de agrement, pe linii de sport și orașul să fie transformat încât să avem un oraș așa cum ne dorim, un oraș mai prosper, mai atractiv, un oraș în care să ne simțim bine cu toții. Domnule primar, cum vă regăsiți în echipa PNL? Cum vă simțiți alături de noi, dumneavoastră, colegi? Da, mă simt bine, pentru că vreau să spun că am luat o decizie corectă, după părerea mea. Nu a fost o decizie ușoară. Inițial am făcut pasul înapoi din PSD, am decis să mă duc independent, dar după 2-3 săptămâni, după o analiză foarte concretă, deși pentru mine era un avantaj să mă duc ca independent, era clar că aveam cu 10-15-20% în plus ca independent, dar domnule, pentru interesul orașului vreau o echipă care mă poate ajuta. Atât Alin Tișe, președinte Consiliului Județean, cât și Emil Boc, e o echipă în care cred foarte mult, pentru că sunt oameni de administrație, oameni care au demonstrat și a fost devotați interesul comunităților. Același lucru fac și eu la DEJ. Și asta, interacțiunea între noi s-a simțit pe linie administrativă și pe urmă și pe linie politică. Daniel Buda, ca președinte a organizației județene, a girat acest lucru și a spus că face tot ce e posibil să susține DEJ-ul la nivelul județean și la nivel național împreună cu echipa clujană. Domnule primar, la ora la care realizăm acest interviu, încă nu știm exact procentul, dar se învârte undeva la 50% procentul victoriei dumneavoastră. V-ați fi așteptat la un asemenea scor? Da, mă așteptam la scorul ăsta de în jur de 50%. Vă spuneam că în sondaje ca independent era un scor mai mare, dar ținând cont că spectrul politic s-a schimbat, USR-ul la nivel de Transilvania e destul de puternic și și la DEJ are în jur de 15-17%, este evident că nu sunt mai procentele de 70%, nici Emil Boc, undeva la 52-51%, suntem acolo, deci suntem mulțumiți de procentul care l-am obținut și cu siguranță vom face tot ce depinde de noi ca cetățeni să fie mulțumiți de activitatea noastră. Un mesaj pentru dejenii care v-au votat și pentru cei care nu v-au votat, de ce nu? Le mulțumesc din suflet pe dejenilor care m-au votat și să știți dumneavoastră că întotdeauna eu am pus suflet în tot ce am făcut și orice mesaj din partea lor de recunoaștere a muncii mele m-a făcut să fiu motivat să mă duc mai departe, să fac tot ce depinde de mine ca dânsul să fie mulțumit. Vă dați seama că în această zi am primit un mesaj foarte puternic din fața lor, din partea lor, pentru mine votul de încredere, care pentru mine contează foarte mult, pentru mine înseamnă mare, mare responsabilitate și îmi transmit tot respectul și recunoștința mea pentru această încredere și asigur că face tot ce depinde de mine ca dânsul să fie împăcat de activitatea mea.